dedic aceste versuri tuturor oamenilor perverși care ne-au făcut pe la spate. Mai ales lui Ion, ai grijă și ferește-te de noi. De la noi pentru voi, ai tăi Buzdu, Moșu, BCV și Nucșo. Să-i dăm drumul, băieți. Te așteptăm pe Enigma Play, un server frumos dezvoltat în care nu acceptăm admin de căcat. Te-am speriat? Zici că nu poți? Trebuie să-ți repet că aici nu-i loc pentru roboți. Pe zi ce trece Enigma Play se tot ridică, de-aia tu și alții muriți acum de frică. Al meu Buzdu zbiară ca ăla din Sparta, știi Excite cu AVP-ul, disperă toată harta. BCV când prinde calașul, el e nașul și-ți mai zic ceva, nu te juca cu el pe India. Dacă cam peste facem rachetă, ca să vezi și tu cum te trimite Nucșo spre o altă planetă. Da, da. Da, pentru tine, Ioane. Sunt mai mare ca tine și te lua de asta. Nu o să ai niciodată o viață ca asta. Am grade și sunt bun în timp ce tu stai și visezi ca un nebun că o să ajungi ca mine vreodată, dar nimic nu vei reuși îndată. Da. Joacă corect, moșul e pe tine. Dacă vede ceva nu îți va fi bine. Dacă vei intra pe server, ferește-te de noi. Când tragem un glonț, omorâm câte doi. Băiatul, famasul nu e de tine, iar pe borț nu tragi prea bine. AVP-ul ți-ar fi destinat, am uitat, nu știi să tragi cu el de fapt. Ar fi bine să stai afecat și să te ferești de mine. Îmi amintesc prin ce-am trecut și cât am îndurat, să pot să fac ce mi-am dorit, cu adevărat. Noi cream un joc de bază, bine dezvoltat, stilat de fapt, față de CS Pro care va strica pe toți. Ion care cerea bani, îi se credea deștept, dar era un om lipsit de intelect. Concluzia, dacă joci curat, ești un jucător adevărat. Dacă joci cu porcării te vom bana, să știi. Nu juca o dată, îți spun, pentru că nu vei fi un jucător bun. Ioane, toți prietenii tăi te-au lăsat, au văzut ce față ai cu adevărat. Am încercat să fac în așa fel să ne fie bine, dar tu în concluzie te-ai pișat pe mine. În final vreau să spun că dacă te prind, te fut în cur, ca să îți fie bine și să nu uiți de mine.